Vezi toate mașinile astea de aici? Sunt doar o mică parte din flota care deservește tunelurile și fiecare dintre ele are nevoie de câte un om care să le opereze. Faceți un pic de ambuteiaj. Cum vedeți în momentul acesta, este Vegas Loop, trebuiau să rezolve definitiv problema traficului altfel aglomerat din Las Vegas în timpul evenimentelor. Dar după cum puteți vedea în față, stăm într-o coloană. Așteptăm să urcăm în prima mea plimbare cu un robotaxi și prima mașină care circulă pe străzi fără volan. Sunt câte 7 camere pe fiecare colț, 7x4, 28, radare în toate direcțiile. Mașina asta vede până la 150 de metri în orice direcție, în permanență. Fantastic! Sunt convins că face și cartografiere. Și iată, mi s-a activat cursa. Și îmi place foarte tare cum se deschid ușile. Așa trebuie să se deschidă o mașină. Hai să intrăm. 1, 2, 3, 4 și încă 4 benzi pe partea cealaltă. Și cu toți avem această iluzie că mai multă infrastructură o să rezolve problema. Este trafic infernal și aici. Și de ce conduc o mașină într-un astfel de trafic? Pentru că alternativele sunt puține spre deloc. La chestia asta Las Vegas seamănă cu România. Transportul în comun aici este destul de slab, dar lucrurile se mai mișcă. Spre exemplu, în oraș a apărut un tramvai suspendat, ei spun monorail, merge așa pe o platformă, dar are un traseu destul de scurt, nu se potrivește cu nevoile noastre. Apoi mai vine problema, nu au liniile de autobuze, iarăși sunt destul de puține, destul de împrăștiate. America, în esență, este o țară construită cu o infrastructură care aparent este impecabilă, pentru că, da, dar este dezvoltată pentru automobil. Dar este o țară foarte mare. Este dezvoltată masiv pe orizontală și eu nu cred că noi avem același lux. Tocmai de aceea, până și ei aici au început să apeleze la soluții alternative. Iar astăzi vreau să-ți arăt câteva din soluțiile alternative care, cred eu, vor transforma cu totul felul în care ne mișcăm. Acum, uite, spre exemplu, am ajuns la o parcare. În Statele Unite, oriunde mergi, trebuie să mergi de cele mai multe ori cu o mașină. Iar apoi, după ce mergi cu mașina, trebuie să găsești un loc de parcare. Aici nu poți să-ți faci un business, un restaurant, un hotel, orice fel de loc, dacă nu ai spații de parcare. De aceea, hotelurile pe care le vedeți aici în Las Vegas, spre exemplu, sunt mari, dar sunt dispersate pentru că între ele sunt foarte multe spații de parcare și drumuri foarte late. Este un oraș, nu doar acesta, sunt multe orașe aici gândite doar pentru mașini. Și de aia insist că eu nu cred că noi ne permitem același lux, să facem un oraș doar pentru mașini. Ce? Este o altă mașină care încearcă să conducă autonom. Asta de aici? Da, e un prototip de mașină care încearcă să conducă autonom, dar e destul de simplă, cu un singur senzor. Despre alternative așadar la mersul cu mașina personală o să vorbim astăzi. Acum, și eu sunt partea problemei, dar noi măcar suntem 3 în mașină astăzi. Și dacă merg cel puțin 3 într-o mașină, e valabil și la noi, eu cred că poate fi o soluție bună să iei mașina de la punctul A la punctul B. Dar după aia descoperi că la destinație, spre exemplu, o parcare care altfel e gratis pe aici, astăzi costă $30. Ce faci cu mașina? Unde o duci? N-ai unde, că nu poți să o lași pe stradă și parcarea este foarte reglementată. Hai să-i plătim lui băiatul ăsta. Îți dăm de lasă să dăm cu cardul. Însă nici mersul pe jos nu este o alternativă, pentru că după ce am lăsat mașina undeva la niște multe sute de metri încolo, am mers o grămadă pe jos către un alt mod de transport. Și aici vine prima alternativă. Unii dintre noi își imaginează, unii oameni, că soluția la traficul acesta deja depășit, infrastructura pare depășită, ar fi să facem alte străzi sub pământ. Asta este ideea lui Elon Musk, care a creat acest cu Boring Tunnel, acest sistem de tuneluri în Las Vegas, pe care l-a pilotat aici. Cam așa arată gogoașa asta care este băgată în pământ și o să mergem împreună să vă arătăm o alternativă așadar la mersul în 2D. Dacă văzut de sus, orașul este foarte bine organizat, cu drumuri puse perpendicular, drumuri late, absolut tot ce trebuie. În realitate, distanțele sunt lungi și există perioade de ambuteiaj. Și în perioadele de ambuteiaj trebuie să ieși din 2D să te duci în 3D. 3D poate să însemne poduri, pasaje sau tuneluri, iar în cazul acesta
tunelurile astea ar fi trebuit inițial să fie o soluție mult mai rapidă. Noi o să mergem cu o mașină prin tunel, dar în realitate trebuia să avem niște capsule care să meargă într-un spațiu cu presiune scăzută, aproape de vacuum, și să se miște foarte repede pe distanțe lungi. Dar, așa cum am mai vorbit aici de la CES din Las Vegas despre diferența dintre hype și realitate, la Hyperloop am scos hype și a mai rămas doar loop. Și mai șters eu un ră de acolo. Hai mai bine să mergem în tunel să ne distrăm un pic. Ne-am urcat într-o mașină care este condusă deocamdată de un om. O să ne ducă această doamnă și din momentul ăsta intrăm într-un tunel. Practic ieșim din 2D, ne ducem în 3D în subteran. Prima senzație, da, este absolut spectaculos și v-am mai trimis imagini de aici, am mai filmat și în anii trecuți. Rețeaua aceasta se tot dezvoltă și acesta este, să zicem, o parte bună. Rețeaua se tot mărește și deservește din ce în ce mai multe destinații. Deja este și câteodată se mai face și un pic de ambuteiaj, cum vedeți în momentul acesta. Practic, promisiunea inițială a tunelurilor făcute de Boring Tunnel, aceste Vegas Loops, trebuiau să rezolve definitiv problema traficului altfel aglomerat din Las Vegas în timpul evenimentelor. Dar după cum puteți vedea în față, stăm într-o coloană, chiar și în 3D. Am coborât în subteran și aici avem trafic. Acum chiar este un pic mai lejer față de zilele trecute, când trebuit să așteptăm vreo 20 de mașini care să iasă. Mașinile acestea, încă o dată, trebuiau să se conducă singure și nu trebuia să fie chiar mașini. Puteau să fie și mașini, dar trebuia să meargă repede și să se conducă singure, iar pe distanțe foarte lungi să avem cu totul altceva. Deci diferența dintre hype și realitate, nu? Aici o stație intermediară, suntem la stația centrală. Intră și ies alți oameni și acum continuăm către următoarea stație. Ce câștigăm însă într-un astfel de tunel este că sunt bucăți pe care se poate merge destul de repede. Viteza medie este undeva la 50 de km la oră în tunelurile astea și nu prea ai semafoare. În afara acestor mici ambuteiaje în zona stațiilor sau la mici intersecții, pentru că sistemul acesta de tuneluri este totuși o fază de prototip. E primul loc din lume unde Boring Tunnel experimentează cu așa ceva. Dar, din punctul meu de vedere, experimentul este parțial reușit, ca să nu zic altfel, pentru că încă n-au eliminat șoferii. După mai mult de 5-6 ani de când operează aici, ne așteptăm la o evoluție mult mai rapidă, cel puțin după promisiunile fondatorului. Și ce am câștigat până la urmă? Am făcut în 2 minute un drum pe care altfel l-am fi făcut în 20 de minute. Deci am eficientizat de vreo 10 ori mersul pe jos în cazul ăsta, pentru că la nivelul străzii încă nu am o alternativă solidă. Cei de la Vegas Loop, Boring Tunnel, promit că vor ajunge și la aeroport și abia atunci lucrurile vor deveni cu adevărat interesante, când aceste mașini vor face trasee din ce în ce mai lungi. Vezi, toate mașinile astea de aici sunt doar o mică parte din flota care deservește tunelurile și fiecare dintre ele are nevoie de câte un om care să le opereze. Sunt șoferi care sunt antrenați pentru tunelurile de aici, pentru că, încă o dată, mașinile astea, deși teoretic se pot conduce autonom, nu se conduc autonom aici. Aceste Model Y sunt deja folosite pe post de robotaxi în San Antonio, în Texas, dar în Vegas, în tuneluri, e obligatoriu nevoie de oameni. Ori nu au încredere în pasageri, ori nu au încredere în mașini, ori am în amândouă, da? Ok, și atunci, cum facem să rezolvăm chestia asta? Păi, Tesla nu este singura companie care încearcă să rezolve conducerea autonomă. Și de ce insist eu cu conducerea autonomă? Hai mai bine să vă arăt. Ne-a luat frigul aici în fața hotelului, dar așteptăm să urcăm în prima mea plimbare cu un robotaxi și prima mașină care circulă pe străzi fără volan. Ce vezi aici în spate este o mașină care nu are nici față, nici spate, virează cu toate roțile. Uite, vezi? Virează și fața și spatele. Acum o să tragă în față și teoretic asta e fața, dar spatele arată exact la fel. Mașina asta a fost construită de la zero să fie robotaxi, să fie o sufragerie pe roți. Hai să vă dau repede câteva specificații înainte să urcăm în ea. Ce vezi aici este o mașină care e mai scurtă decât un Logan, dar în care încap 4 oameni absolut confortabil, o să vă arăt imediat. Însă, cu siguranță v-au atras atenția senzorii ăștia, sunt câte 7 camere pe fiecare colț, 7 × 4, 28, radare,
în toate direcțiile. Mașina asta vede până la 150 de metri în orice direcție, în permanență. Fantastic! Sunt convins că face și cartografiere. Spatele, vă spuneam că este identic cu fața și virează cu ambele părți, și cu fața și cu spatele. Și chestia asta o face spectaculoasă. Pentru că, așa cum o vezi, poate să lucreze 16 ore fără oprire. Are un pachet de baterii în podea de 133 de kWh și tocmai cea la pasageri. Și nu există un șofer în interior. Și o să fim și noi pasageri într-una din următoarele curse care o să plece de aici, pentru că așteptăm să ne vină rândul. Am venit de vreme, m-am înregistrat și o să urc în prima mașină în care am mers fără șofer și fără volan. E un moment destul de epic, nu? Abia aștept. Nu știu cum iese. Le-am văzut în ultimele zile de o grămadă de ori prin oraș. Zoomze de colo-colo aceste Zux. Uite, în față au și difuzoare, au și microfoane. Mașinile astea, ca să-și dea seama dacă vine o mașină de poliție sau o ambulanță pe care evident să le ferească, au microfoane pe exterior. Ascultă ce se întâmplă în jur. Spectacol. Așa trebuie să se deschidă o mașină care transportă persoane, nu? Și încă o dată este mai scurtă decât un Logan. Dar e mai scumpă de vreo 20 de ori decât o Dacia Spring. Dar e construită de la zero. Chestia asta pe care o vezi aici este construită de la zero, cu pasagerul în minte, nu cu șoferul în minte. Pentru că dacă nu are șofer. Și de ce o testează aici în Las Vegas? Pentru că este cel mai complicat oraș pentru conducere. Sunt străzi cu 8 benzi, trafic aglomerat, turiști beți, probleme de vizibilitate, tot felul de chestii complicate și mașinile astea zoomze pe aici deja de prin septembrie 2025. Deocamdată cursele sunt gratis, să ai aplicația lor, să te pui la rând, dar noi nu avem acces, spre exemplu, cu telefoane cu conturi de România, pentru că doar conturile de Statele Unite pot avea acces. Tocmai de aceea așteptăm aici, am luat un voucher și așteptăm să ne vină rândul. Ce mi se pare spectaculos este că mașinile astea nu greșesc. Cei de la Zux, care au fost cumpărați cu 1,2 miliarde de Amazon în urmă cu vreo 5 ani, au făcut mașinile astea atât de bine, cu softul lor proprietar, încât nu au incidente. Nu am auzit de incidente de trafic cu mașinile astea încă o dată, fără șofer și fără volan. They just work. Iată dovada că nu trebuie să fie Elon Musk și să promiți robotaxi timp de 10 ani. Poți să faci așa ceva în 5 ani pe sub radar, să le dai drumul pe stradă, în timp ce toți ceilalți, spre exemplu, uite, aici poți să o compari, spre exemplu, cu standardul din industrie. Acela este tot un Zux, dar este cu aceeași platformă de senzori pusă pe o mașină comercială. Ce vedeți acolo, exact aia face în momentul ăsta Waymo. Waymo este liderul de piață în momentul ăsta și care oferă curse robotaxi, mai ales în San Francisco, Los Angeles și în alte câteva orașe. Și în momentul acesta ei livrează în San Francisco undeva la 100.000 de curse pe săptămână, ceea ce este wow, da? În momentul ăsta Waymo sunt cei mai avansați, au cei mai mulți clienți și deocamdată ei sunt liderii de piață. Dar mașinile lor arată cam așa. O să mai băgăm niște imagini aici cu cursele Waymo. Sunt faimoasele mașini Jaguar I-Pace modificate de ei, ca și cum ai lua un Ferrari și le-ai învățat să facă taxi, să zicem. Dar mașinile alea, deși își fac treaba bine, mai învață și ele. Au mai fost filmulețele alea în care s-au mai blocat prin parcări, destul de funny. Zux încă n-am pățit chestia asta, deși nu este inevitabil, pentru că dacă mă bag acum în fața acestei mașini, ea nu va avansa. Pentru că ferește și pietonii, vă spuneam, dar ferește și alte mașini. M-am întâlnit cu ea în trafic în timp ce conduceam o altă mașină și dau prioritate de fiecare dată. Dar cu toate astea se pot mișca destul de repede. Chestia asta arată ca niște difuzoare. Eu cred că poate să emită și sunete atunci când merge, ca să îi atenționeze pe oameni în legătură cu niște chestii. Mai are o cameră acolo în față jos. Acolo jos în bară sunt niște radare, niște senzori ultrasonici, dacă nu greșesc. Dar asta este bucata cea mai scumpă din mașină. Practic, chestia asta costă cât o mașină obișnuită. Pentru că nu sunt doar camere, vă spuneam că sunt câte 7 camere pe colț. Aici sunt 2 lidaruri, iar radarele astea scanează în permanență fiecare colț al mașinii. Mașina creează o hartă 360, dar fiecare colț are o suprapunere de 270 de grade cu celelalte. Practic, fiecare radar pe care îl vezi pe colț, teoretic, poate captura 360 de grade, dar este setat la 270.
270, fiecare de jur împrejur, plus încă niște senzori deasupra. Eu sunt convins că cei de la Amazon folosesc flota asta nu doar pentru a conduce mașinile astea, ci pentru a învăța de pe urma lor și pentru a cartografia orașele în timp real. Pentru că de fiecare dată când mașina asta trece pe undeva, face o hartă 3D a întregului mediu, de jur împrejur. Iar informația asta este aur. Și pentru livrări Amazon, și pentru transport de persoane, și pentru gestiunea traficului, și pentru orice. Informația, nu, este petrol în 2026. Și o să tot fie de aici înainte. Uite, vezi, LED-ul ăsta albastru arată că se conduce autonom. Producătorii să înceapă să introducă LED-urile alea ca să arate când o mașină se conduce singură. Semnalizează autonom, asta semnalizează de fiecare dată. Și în funcție de situație poate să decide dacă asta e fața. LED-urile astea roșii pot deveni albe ca să lumineze, dar în realitate o mașină de felul ăsta își aprinde LED-urile astea doar ca să vadă ceilalți șoferi ce are de gând să facă. Să își dea seama care e fața sau dacă are de gând să semnalizeze, pentru că mașina asta nu are nevoie să vadă cu farurile. Pentru că vede și prin ceață, vede și prin întuneric, vede și prin mașinile din față din trafic. Momentul adevărului, chiar am piele de găină și la propriu și la figurat, pentru că este super frig în Las Vegas. Și acum o să intrăm, pentru prima dată, într-o mașină construită de la zero, pentru pasageri, fără volan și fără șofer. Hai, Andrei! Wait, sorry. That's got to close to end there, Ryan. It's going to take like 10 seconds to refresh. Ok. O să avem experiența completă cu mașina asta, pentru că tocmai ce-a lăsat pe altcineva. Aici o să mă recunoască probabil pe mine, dar nu am un mâner pe care să apăs. Toată interacțiunea este digitală, adică practic vii cu telefonul, dai drumul din aplicație ca pe Uber sau pe orice altă aplicație de ride sharing. Ajungi aici. Dacă aș avea aplicația, cam știi că eu sunt. Și iată, mi s-a activat cursa. Și îmi place foarte tare cum se deschid ușile. Așa trebuie să se deschidă o mașină. Hai să intrăm. Ok, și avem deja... So once you're inside, everything's going to be controlled on the screens in here. It's just air conditioning and music. These are wireless phone chargers on the seats. Feel free to use them. Of course. But it is very easy to forget your phones in here, so try not to do that. Okay. Otherwise, have fun. Thank you. Thank you so much. Have a good day. Prima experiență, am intrat în mașină, avem la dispoziție 4 ecrane. Cursa nu o să înceapă decât după ce apăs close doors, dar trebuie să-mi pun și centura. Cele 4 poziții din mașină sunt absolut identice și eu o să vi le povestesc imediat, toate ce dăm drumul la cursa asta, când ne așteaptă o plimbare de 40 de minute. Și să începem. Vă spuneam că toate cele 4 colțuri sunt identice, fiecare poziție este identică și prima senzație e foarte comfy. Mulțumesc, Andrei, că ai dat start ride. Fiecare avem câte un ecran. De ce? Pentru că teoretic ar trebui să poți share-ui mașina cu alții. Iar de pe fiecare ecran de aici pot să controlez, pot să văd în primul rând cursa mea, unde mergem, cât o să dureze, la ce oră o să ajung, pot să dau drumul la muzică sau să opresc sau să schimb melodiile și pot să schimb climatizarea. Avem climatizare pe 4 zone aici. Fiecare poate să-și aleagă viteza ventilației și căldura și chiar am nevoie de un pic de căldură în momentul ăsta. Așa, mai avem 29 de minute, o să dureze probabil un pic mai mult, că este și un pic de trafic, suntem în Las Vegas, vă spuneam, și cei de la Zoox testează mașina asta într-un loc foarte challenging. Acum, eu cred că ar să testeze în București dacă vor să fie sigur că le merge ca lumea, sau poate într-un oraș ca Barcelona, un oraș aglomerat european. Nu o să le avem încă acolo. Până una alta, ce vedem aici? Am o plasă aici și niște tetiere. Am un cocon din ăsta, aici este o zonă textilă foarte plăcută la atingere. Am acest ecran, tableta, vă spuneam, de pe care pot să controlez lucruri, o să revenim la ea. Am un suport aici și încă unul aici și aici am un încărcător wireless. Și așa cum ne spunea băiatul de la Zoox mai devreme, este foarte ușor să-ți uiți telefonul în mașină. Mai am aici 2 cup holdere și toată suprafața asta pare așa a fi un fel de piele, dar sunt convins că e făcută pentru a putea fi ușor întreținută, că cineva trebuie să o mai și curețe. Podeaua este tot așa un linoleum pentru a putea fi ușor întreținută, dar ambientul
nu pare chiar spartan. Partea cea mai spectaculoasă este faptul că ai aceste geamuri de sus până jos. Avem inclusiv geamuri pe plafon, ca să putem vedea în sus. Avem lumini, dacă vrem să le aprindem. Mai sunt niște butoane de urgență, dacă vrem să apăsăm pe ele, să cerem asistență. Mașina are cameră 360 aici la mijloc, ca să îi vadă pe toți cei din mașină, pentru siguranța pasagerilor, evident, și nu numai. Și, uite, mai am aici un buton de emergency release, dacă vreau să deschid de urgență ușa, în cazul în care, să zicem, că am fi blocați prin absurd. Și ce vedem în momentul ăsta este mașina care stă la semafor. În față văd semaforul roșu, în stânga este o altă mașină. Mașina noastră nu știu dacă se semnalizează sau ce face, pentru că nu am absolut niciun control. Pur și simplu sunt un simplu pasager aici. Știu totuși că, indiferent ce s-ar întâmpla, mașina mă va păstra în siguranță, pentru că, vă spuneam, e construită de la zero să fie o mașină pentru pasageri. Ce înseamnă chestia asta? Pe lângă coconul acesta de metal, mașina este foarte bine echilibrată, bateriile sunt puse sub cele două scaune, de aceea are podeaua atât de joasă aici pentru acces. Ce repede pleacă de pe loc. În cazul unui eventual accident, sunt airbag-uri care ne vor îmbrăca de jur împrejur. Este gândită să fie, să ofere siguranță de 5 stele pentru cei de la bord. Pe lângă partea de siguranță, vă spuneam, este partea de conducere autonomă și de toate sistemele. Mașinile sunt supravegheate și de la distanță. Aici în Las Vegas, cei de la Zoox au luat un spațiu tehnic de dimensiunea 3 terenuri de fotbal de pe care operează, dar nu vor să spună, nu comunică câte mașini operează. Însă noi am văzut câteva zeci prin oraș pe parcursul zilelor și numai cât am așteptat aici, cred că au plecat vreo 10 înaintea noastră. Sunt destul de multe care se învârt. Mai sunt și mașini în variantă clasică, dar sunt și aceste, cum să le spunem, aceste robotaxiuri, nu? Acestea sunt mașini robotice. Și în momentul ăsta mergem cu vreo 60 de km/h după estimarea mea. Ia să deschidem Waze-ul. Mașinile astea, nu știu dacă vă dați seama. Ai simțit? E sprintenă. Ia să vedem cu cât mergem. Uite, 63 de km/h. A, nu, 72. Asta este pragul de sus. În momentul ăsta mergem pe o bucată de drum cu 3 benzi, încă 3 dincolo și un trafic destul de complicat la exterior. Mașinile acestea pot ajunge, știi la ce viteză? 120 de km/h, pentru că ăsta este pragul de sus pentru mersul pe autostradă. Și ele sunt gândite nu doar pentru oraș, ci și pentru navetă mai lungă. Tocmai de aceea vă spuneam că avem de desubt baterii de 133 de kWh. În configurația asta eu cred că mașina poate să meargă pe distanțe suficient de lungi. Cred că te poate duce dintr-un oraș într-un alt oraș fără probleme. Dar într-un scenariu obișnuit de felul ăsta de navetă, de ride sharing, de taxi, dacă vrei, poate să funcționeze fără întrerupere 16 ore. După care se duce la încărcat. Și dacă încarci repede, o bagi la muncă din nou. Și dintr-o dată costul estimat acum nu sunt cifre oficiale, dar se estimează că o astfel de mașină costă cel puțin $200.000 spre $300.000. Eu cred că poate fi rentabilă. Pentru că dacă funcționează în permanență, o mașină de felul ăsta poate să acumuleze multe sute de mii de kilometri. Și dacă împarți valoarea mașinii, la costul per kilometru deja obții o valoare destul de bună. Momentan cursele sunt gratuite, dar în viitor va concura cu taxiurile și cu toate firmele de ride sharing. Și kilometrul este cel puțin $1 și acolo, nu? Și atunci, după ce o să facă 200.000 de kilometri, deja dintr-o dată mai rămâne doar costul de operare și electricitate. Pentru că în rest, mașinile acestea, din câte am văzut, nu au zgârieturi, nu au lovituri. Deși cei de la Zoox mi-au povestit, spre exemplu, că au tot felul de situații ciudate în anumite parcări. Una dintre zonele lor de operare este aici prin apropiere la un magazin de fumat. Și vin tot felul de turiști și clienți mai ciudați acolo care sar în fața mașinii ca să o provoace. Și asta este o chestie pe care, probabil e un trend pe care o să-l vedem întâmplându-se de aici înainte. Oamenii care vor provoca mașinile astea, vor provoca situații când vor trece pe lângă un robotaxi. Până când ne vom obișnui cu ele pe străzi, ia. Pentru că virează și cu fața și cu spatele, intră destul de agresiv în curbe. Cred că oamenii vor agresa cumva sau vor provoca mașinile astea în trafic, așteptându-se la o reacție din partea lor.
Deocamdată ele dau prioritate, cedează. Am trecut pe lângă una, spre exemplu, zilele trecute, într-o altă mașină pe care eu o conduceam și m-a lăsat pe mine în față. La semafor m-a așteptat pe mine să plec primul, deși eram unul lângă altul. Dar atunci când pleacă, nu se luptă cu tine pe distanțe scurte, dar atunci când pornește, uite, n-are nicio reținere. S-a dus în banda 2, a lăsat banda 1 liberă, a venit în banda 2 și merge cu 70 la oră. Spuneam că eu cred că mașina asta o să scoate investiția, deși nu cred că lui Jeff Bezos și celor de la Amazon le pasă foarte tare. Chiar unul dintre șefii mari de la Amazon declară public că sunt pregătiți să și piardă bani ani de zile dacă e nevoie cu proiectul acesta, pentru că învață, acumulează informație, dezvoltă business-ul, își creează cotă de piață. Deja există competiție în Statele Unite pe partea de robotaxi, vă spuneam, se concurează cu Waymo, dar vine și Tesla cu Cybercab. Bine, Elon Musk promite de vreo 10 ani chestia asta, dar au început să dea drumul la niște Model Y care se conduc autonom. Poate o să vină și acele Cybercab de care se tot vorbește că trebuie să vină cât de curând. Sunt din ce în ce mai mulți jucători în piața asta, însă Amazon are buzunare adânci și va juca jocul acesta și o să-l joace lung. Va juca un joc foarte lung pentru a fi siguri că vor fi în prima poziție din punct de vedere al atragerii clienților. Pentru că deși Waymo, vă spuneam, au cele mai multe curse, asta este construită de la zero să fie așa ceva. Pentru că eu cred că așa arată viitorul transportului. Am mai vorbit chestia asta, spre exemplu, cu un designer de la BMW, cel care a făcut BMW-ul X6, și concluzia după un podcast filmat în mașină acum mulți anișori, cred că sunt vreo 8 ani de atunci, dacă nu greșesc, ajunsesem împreună la concluzia asta, că mașina viitorului este o astfel de sufragerie, este un astfel de lift pe roți. Și mașina asta va fi rentabilă și lucrul acesta este inevitabil. Dar trebuie să ai buzunari adânci. O companie cu o capitalizare de 2,3 trilioane, cum este Amazon, își poate permite să sângereze bani aici până când va obține cota de piață, își va dezvolta business-ul și atunci când piața va veni, va fi acolo. Pentru că bătălia între companiile astea nu este pe numărul neapărat de curse, ci pe cât de mult poți să iei din toată plăcinta. Chiar dacă plăcinta momentan este mică, ei vor o felie cât mai mare. Este valabil în majoritatea industriilor, din punct de vedere al strategiei de business, ca să vă faceți și voi un pic de calcule în avans, să înțelegeți și din punct de vedere al investițiilor. Uite, spre exemplu, mai trecem acum pe lângă una și am văzut o grămadă pe stradă. Scopul lor este să fie văzuți, să creeze percepție, ca să aibă cât mai mulți oameni, cât mai mulți clienți care să știe despre ei și să și le folosească serviciile. Și pe măsură ce, încă o dată, devin din ce în ce mai populare, aceeași felie, să zicem că, nu știu, iei un sfert dintr-o piață mică, dar poți să ai un sfert dintr-o piață mare. Apoi poți să ai un sfert dintr-o piață foarte mare, ca în cele din urmă să capturezi un sfert probabil din tot transportul. Și aici vine cheia. Noi mergem prin un oraș foarte aglomerat, care deja e un pic mai aerisit față de zilele trecute. Dar în momentul ăsta mergem pe lângă o parcare supraetajată, 1, 2, 3, 4, 5, vreo 7, 8 niveluri. Acolo este hotelul unde stăm noi, spre exemplu. Și pe partea asta, la altă, Andrei, arată o parcare plină. Aceste imagini cu parcări absolut pline este o realitate continuă în orașul acesta. Dar mașinile astea stau. Toate mașinile pe care le vedeți sunt mii și mii de mașini de jur împrejurul nostru care pur și simplu doar stau în parcări. Mai mult de 90% din timp mașinile alea stau. Și aici vine cheia. Eu cred că mașinile astea pot funcționa aproape non-stop și vor putea înlocui 90% din toate celelalte mașini de pe stradă. Vor mai rămâne acei 10% care vor să conducă ei și despre asta am făcut un podcast cu unul dintre fondatorii de la Longbow Motors. Îți recomand să cauți acel episod pe canalul meu de YouTube pentru că e revelator. Oamenii din industria asta înțeleg, companiile mari știu chestia asta, că poți să te pregătești pentru un viitor inevitabil în care 90% din oameni știu clar că nu au nicio plăcere să conducă. Vor doar să ajungă de la punctul A la punctul B. Și dacă mai pune să aleg între chestia asta și orice altceva, ce crezi că aș alege? Aș alege oricând așa ceva. Și pentru momentele când aș vrea să conduc ceva, da, aș putea să-mi iau orice altă mașină sau să o închiriez sau chiar să o dețin. Dar mergem deja de un sfert de oră și stăm față în față. Putem sta 4 oameni confortabil cu tot spațiul, putem să ne punem și bagajele aici. Știu clar că sunt într-o mașină care merge repede, este eficientă, este sigură și nici nu poluează.
și aș lua chestia asta oricând. Dar sunt curios ce părere aveți voi. Dacă ați merge cu așa ceva, dacă v-ați vedea făcând naveta cu așa ceva, pentru că ăsta este viitorul, indiferent ce părere avem noi. Doar că singura necunoscută este cât va mai dura. Statele Unite, da, sunt în avangardă la acest capitol. Au deja robotaxiuri încă de anul trecut active și care fac curse multe. Noi încă nu. Dar eu cred că genul acesta de soluție de transport poate înlocui 90% din automobile pe stradă, dar nu este singura soluție de transport. V-am arătat variante de tunel, mai există transport public, mai există transport pe distanțe lungi, avioanele nu vor dispărea, la fel trenurile sunt foarte folositoare, dar în interiorul orașului, eu cred că acest vehicul are șansa să înlocuiască chiar și o Tesla, dacă mă gândesc bine, pentru că aia este o mașină pe care, da, se poate conduce singură, dar chiar și pe aia vrea să o conduci tu? Da, poate să conducă singură, dar ai prefera să dai 50.000 de euro pe chestia aia sau să-ți plătești doar câte o cursă pe mașina asta și să nu-ți bați capul cu locul de parcare. M-aș duce însă mai departe de automobile. Dincolo de autoturismul personal sau de soluția asta de transport de navetă, de ce am mai avea nevoie neapărat de autobuze și de autocare? Cred că vom mai folosi în viitor autobuze și autocare doar pentru excursii și pentru a duce echipe de la punctul A la punctul B care merg în același loc pentru că au aceeași treabă acolo. Pentru că oamenii au programe și stiluri de viață diferite. Da, autobuzele școlare sunt și ele folositoare, dar cred că pe termen lung cea mai folositoare variantă este să avem cu toții un astfel de vehicul care va înlocui foarte bine și transportul public. E mai eficient să iei oameni de la punctul A la punctul B cu așa ceva, după care oamenii se dau jos și ăsta le pleacă mai departe. Cam așa văd eu lucrurile când vine vorba și de transportul public. Dar până în alta, uite, mai avem încă unul fix în fața noastră. Mașinile astea sunt reale, sunt pe stradă, fac curse și se descurcă excelent. Și cu fiecare cursă, cu fiecare pasager care se urcă pentru prima dată, cum am făcut și noi astăzi, mașina acestea câștigă teren și ne câștigă pe toți. Și este un win-win în cele din urmă și pentru cei de la Amazon, Zoox, compania pe care au cumpărat-o, dar mai ales pentru noi toți. Iar în momentul în care tot transportul din orașe va fi făcut cu așa ceva, vom trăi cu toții nu doar mai relaxați, ci și mai mult, pentru că vom elimina în sfârșit poluarea. Autobuzul ăla de acolo, câți oameni are în el? 1, 2, 3, 4, sunt 4 oameni în momentul ăsta în autobuz. Dacă văd bine, sunt 4 oameni. Acei 4 oameni din autobuzul ăla care consumă diesel ar putea să fie aici. Da, autobuzele sunt o soluție foarte bună pentru orașe aglomerate și cred că vom mai avea autobuze multă vreme de aici înainte, dar cred mai mult în astfel de soluții custom care să poată să ducă oamenii rapid acolo unde au cu adevărat nevoie, pentru că după ce te dai jos dintr-un autobuz de felul ăla, o să mai ai nevoie să mai mergi până într-un alt loc. Mai avem un minut și se termină cursa. Și s-a ținut de programare. Am ajuns chiar un pic mai devreme. Aceasta a fost prima mea călătorie într-un robotaxi și sunt convins. N-am nicio reținere. Credeți-mă, așa arată viitorul. Nu pentru că ar avea vreo marcă sau vreo chestie sofisticată, ci pentru că pur și simplu nu cred că există ceva mai bun pentru navetă în momentul ăsta. Nu cred că avem o altă variantă mai deșteaptă de atât. Pe mine m-a câștigat, adică serios. Uite și tu. Mașina își caută în momentul ăsta locul unde să oprească. Mai este încă una oprit acolo, care încearcă să iasă și care i-a cedat prioritatea. Așteptăm. Nu ne dăm centura. Ia. Și? Please watch your head and check for traffic as you leave. Don't forget your things. Și acum putem să decidem când deschidem ușile. Open doors. We'll close the doors after your exit. Aceasta a fost prima mea călătorie cu un robotaxi. Și o să-mi aduc aminte de experiența asta toată viața. Vă doresc și vouă același lucru. Testați așa ceva și convingeți-vă pe pielea voastră. Așa arată viitorul și este acum aici.
Mă bucur că am adus să o împărtășesc cu voi. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Le sunt recunoscători membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor și datorită lor suntem aici ca să vă aducem viitorul. Poți să devii și tu membru pe canalul meu de YouTube apăsând pe butonul Join sau alătură-te aici sub clipul video. Dacă mai ești încă aici și ți-a plăcut ce ai văzut, poate arunci un ochi și pe gb.ro. Pe Gadget Boutique avem gadgeturi, nu mașini de genul ăsta, dar mi-ar plăcea să avem într-o zi. Cele mai bune încărcătoare, cabluri și multe altele le găsești pe Gadget Boutique. Cam atât de aici din Las Vegas, de la CES 2026, despre Zoox, prima mașină din lume, fără volan, fără șofer, care te poate duce oriunde, distractiv și în siguranță. Numai bine!